E TF, mă, clar. Sunt foarte puțini mid laneri cu range. 7 încercări trebuia să ghicim mult mai repede, că e TF. I am your sister, I am listening. Asta e Aphelios. Dimir. Aphelios e gay? Aphelios nu e gay. Aphelios nu-i place penisul. Adică nu știm dacă îi place penisul, pentru că el nu zice nimic. Aphelios nu e împreună cu Seth? Ce, mă? Loti, tu faci stream aici? Mamă, Vrane, salut! Te salut, Spooky, bine ai venit pe stream. Bine ați venit, băieți și fete. Vrei să ne uităm la Prisoners? Vrei să ne uităm la Prisoners azi? In the Spirit Blossom alternate universe, Seth and Aphelios are in a relationship, with Seth affectionately calling Aphelios by the nickname Mooncake. Oh. M-am deodorizat. Și meciul a fost acceptat. Bă, dacă până la finalul sezonului ăstuia rămânem tot bronz, vă promit că îmi fac tablou cu ramă din aia din alamă de bronz și mi-l pun pe perete aici cu... Știți că dacă dai semnul exclamării OnlyFans în chat, îți dă link-ul de la OnlyFans-ul meu. Bun. Dat ignite-ul. Hai că mă vrea. Da, suntem morți și noi de turete, din păcate. Iar are Empower W, a? Ești mort, băiatul meu. Ești mort, băiatul meu. Aoleo. Înțeles. Stați fără grijă. Ai de capul și de zilele mele, ce s-a întâmplat aici? Vreau o păturetă să facem remount-ul. Bun. Botlane, ok, mid-ul pierde ca de obicei. Pa! Rezist un pic. Ce? What? I-a dat ăla, bă, fute-maș în Zilean, mă, da, bă. Am ratat tot. Iarăși o da flash. Ce țăran, mă, mereu are flash ăsta, mă. Că eu luat dragonii. Iar n-avem jungle. Ia. Hai Kiana, hai. Da, apa piciorul în ele, stun-uri de la distanță, point and click stun-uri. Ce dracu e asta? Uite-l, mă! Vorbeam singur, eram pe mut, baga mea-și. Tu te îngură să te pute timpul să experimentezi cled! Timpul să experimentezi cled. Da, mă, asta vine după mine acum, a? Marș după lane-ul meu. Plecați, băi, dar ce faceți aici, bă? Unde vă credeți? Băi?
Unde vă credeți? I-a dat speed ăla, bă, a dat și flash. Mai am pasivă, cred că, ba, mai am. Mai am, dar n-am avut timp să o dau. Good job, Cata. Super bine, Catarina, acolo. Nu mă pot bate cu Kiana singur. Oh! Mama, we are hot, we hot, we hot, we hot, we hot. O să vină pe noi, a? Shit on my bitches, taking my... Credeam că se mai bagă careva cu mine acolo, m-am băgat eu prost, nu mai trebuia să mă bag acolo, dar am vrut remount-ul, musai. Cred că poți ajunge destul de ușor măcar silver dacă îl joci doar cledula și nu mai trolezi cu alte prostii. Da mă, Vraneș, dar ce-ar fi mă stream-ul dacă n-am face noi pe top lane cu Nafiri first time pe rank? O să vină băieți imediat, uite-i. Oh, ce bait! Ce bait! Masturbator aici, pe zonă, bă băieți, bă. Doamne! Easy fucking win. Da, MF s-a dus înapoi, nu știu de ce, dar s-a dus înapoi. S-a spart oficial blestemul, dă lozuri, dă loțiuri, stricuri. S-a spart. S-a spart cu mare win, bă, și nu că win. Nu că win așa. Că da, aia am câștigat. Nu mă, stați mă să vă arăt aici niște statusuri, mă, să vedeți voi aici cum s-a spart 7 losuri consecutive, 7 futele ar Hristos să le fută. Priviți. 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 Și minunați-vă. Clam cledula mânca mea, pula. Priviți. 32.000 damage, am dominat. N-am avut junglă, n-a contat.